v-am spus, nu ziceți că ne-am avut dreptate sau dovolim, dar ajuns și la 30 de grade la ora 12 și ceva. Acolo pe undeva e un restaurant tailandez, nu știu dacă se merge. Fac prea sărată mâncarea. Destul de bună. E liniște, nu e așa grălăgie. Altădată e de 4-5 ori mai multă lume în apă și încă pe atâta pe afară și vai de noi. A fost plăcut. Cald, frumos, soare, luminos, vântuleț. Cam asta. Ne oprim pe drum de la restaurant. Mâncăm ceva pește. Vom vedea.